Bine ați venit la etalarea Pick a Card. Astăzi vom avea două oracole diferite, Arhanghelul Mihail și răspunsurile cu da sau nu, sau poate ce vă oferă mai târziu. Deci, alegeți, după care vom avea de fapt clarificarea. Și haideți să vedem ce sfat aveți aici de la Arhanghelul Mihail pentru cei care ați ales acest pachet. Ce sfat aveți de la Arhanghelul Mihail și care sunt energiile? Ce trebuie să știți? Voi ați creat această situație și voi sunteți în putere să o schimbați. Deci, e un fel de a cere sfatul, ce trebuie să faceți mai departe și uneori be gentle with yourself. Asta înseamnă că vă criticați, că aveți senzația că ați greșit cu ceva sau poate vă nemulțumește ceva, dar în momentul în care dați la o parte vinovăția, în momentul în care îți dai seama că oricine greșește și este omenesc, atunci îți dorești să îndrepți totul, să corectezi, dar am senzația că este ceva mai mult de această energie și haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Clarificare. Regina de bâte, 8 de bâte, cavalerul de bâte, wow, 9 de cupe, wish fulfillment, îndeplinirea dorinței și 5 de cupe. Poate nu în momentul în care, da, vă doreați ceva sau spontan. Ei bine, avem aici 3 de monede. Ce vrea să-mi spună? Această regină și 8-ul acesta sunt noutăți. Aceste noutăți trebuie clarificate. Voi trebuie să vă faceți un plan de acțiune în ceea ce doriți cu adevărat. Posibil să așteptați niște noutăți de peste hotare sau ceva care este foarte important. Și în același timp, pisicuța aceea neagră ne spune de fapt că este ceva care voi nu o spuneți la nimeni. Adică vă sfătuiți voi cu voi și este posibil să știe încă o persoană care de fapt are o diferență de vârstă. Deci, iar aici aveți 9 de cupe și 5 de cupe. Dorința voastră sau ceea ce v-ați pus voi de fapt să fie pentru voi și să se îndeplinească, ați ajuns acum să înțelegeți că e un punct în care vă regândiți și că în acest moment parcă aveți senzația de vinovăție, că nu puteți merge mai departe și că ar trebui să corectați ceva, dar poate în același moment vă autosabotați pentru că vă criticați. Iar aici vă spune self-respect. Și 3-ul acesta este divinitatea. Ce trebuie să știi este că în momentul în care ai senzația că s-a greșit, trebuie să treci peste. Nu te poți simți vinovat pentru ceva. Mesajul este să mergi înainte. În momentul în care ții ceva întunecat în tine, toată viața îți este întunecată. Plexul solar nu dă voie să mergi mai departe. Te blochezi. Iar aici îți spune să lași la o parte orice frică, dar aici am senzația că este un adevăr. Fie că îți place sau nu,
va fi acel moment în care îți dai seama ce s-a întâmplat. E acel moment la care spui, aha, asta e. Ce trebuie să știi este că va urma o perioadă în care vei avea foarte multă creativitate, în care trebuie să dai mai mult timp pentru tine. Pentru că creând această situație și ești în putere să o schimbi, înseamnă că tu ești acela care trebuie să revii la tine, la tu însăți. Treiul acesta de monede, împăratul. Vedeți ce vă spun aici? Exact asta este aici. Fermitate, lăsați frica. Și îți spune să clarifici și să pleci din ceva care este toxic. Gânduri care ar trebui eliberate. Nebunul. Libertatea ta. Am senzația că în momentul în care ți se ia libertatea ca om, te simți toxic. Și nu cred că nimănui îi place lucrul acesta. Fie că se simte undeva în jurul celorlalți, fie că simt o toxicitate anume, poate și din relativii voștri, pentru unii dintre voi. Dar aici vi se spune să mergeți mai departe. Voi avea o carte S-a întors un rege de bâte și nebunul. Deci încă o dată vi se spune că aici este libertatea voastră și că unii dintre voi veți întâlni o persoană care vă oferă această libertate și care vă puteți manifesta așa cum doriți voi. Foarte interesant. Ce avem aici pentru voi? Din același pachet vom avea două. O carte pentru acest pachet și o carte pentru celălalt pachet, chiar dacă o vom alege după. Ce avem aici pentru voi? Care este sfatul? S-au întors două cărți și aici este experiența de viață. Aici este turnul, cu alte cuvinte. Deci acel aha va fi cu siguranță și o veți vedea singuri. Fie că vă place sau nu, acel momento, să-i zicem, va fi. Iar aici, release. Încă o dată vă spune să lăsați la o parte orice tip de vinovăție, toxicitate, nu este de voi, trebuie să mergeți înainte. Vă blochează ceva pentru a merge înainte. Nu vă mai țineți de nimic. Iar aici este o a treia persoană pentru unii dintre voi. Sau cineva care pur și simplu vă ține pe loc. Este foarte ușor ca unii să vorbească de rău și să se prindă de voi. Cel mai bine este pur și simplu să plecați din acea toxicitate care poate fi chiar autosabotajul vostru. Este omenesc să greșesc, este omenesc să știu că pot să schimb ceva. Iar aici, când vă eliberați de acel ceva, aici este timpul să mergi înainte, să iei oportunitățile respective, pentru că acum este timpul. Dar acel moment va veni și vei realiza cât de important este acel moment. Și acel moment va fi din nou aici. Fă acel pas și fii tu energia acelei regine. Mergem mai departe. Haideți să vedem aici. Ce avem aici? Este fabulos. Am încercat să fac pur și simplu un pick a card și de fapt a ieșit ceva extraordinar de frumos. Poate că cineva acolo rezonează.
Și încă ceva, atunci când vedeți că nu există o soluție, rugați-vă seara, spuneți orice vreți voi, dar rugați-vă la divinitate, pentru că divinitatea vă va ajuta. Spuneți-le să vă arate calea. Iar aici Arhanghelul Mihail de fapt îți arată calea. Și încă ceva, Arhanghelul Mihail este conectat cu Mercur. Ce informație trebuie să știți voi sau să auziți? Fiți foarte atenți la mesajul respectiv. Este ca și cum nu termină această etalare. E o clarificare, e un mesaj care trebuie să ajungă la voi. Ce avem aici pentru voi? Haideți să vedem energia celui de-al doilea pachet. Recovery. Căutați un semn, dar nu este timpul potrivit acum, dar căutați un semn pentru ceva, iar aici este poate o trecere, un tranzit peste ceva. Vă recuperați, fie dintr-o boală, fie ceva sentimental, ceva care nu ați putut duce, dar acum este timpul să vă recuperați. Haideți să vedem acum ce avem aici pentru voi, clarificare. Ce vrea să ne spună de fapt? Ups, prea multe cărți odată. Am senzația că nu trebuie să dau din aceste cărți. Așa este. Diavolul, o boală, ceva. Haideți să vedem. Vrea să iau aceste cărți. Foarte interesant. De ceva timp nu le-am avut. Îmi plac, dar de ceva timp nu le-am folosit. Și ce am aici? Se face justiție, se face dreptate, 4 de monede. Pentru ce se face dreptate? Doamne, aveți din nou justiția. Uitați să vedeți energia, să-i vedeți fotografia. Vedeți voi, aici justiția nu este oarbă. Aici nu este legată la ochi. Aici are de-a face cu intuiția, cu subconștientul, plus ține acea pană care poate să scrie și scrie ceva ca destin. Deci, vedeți voi, cărțile astea eu le folosesc atunci când parcă zici că mă cer și au de-a face cu spirite, să zic, cu umbre, să zic, pentru că este un tarot al umbrelor. Și ca să-mi dea acest mesaj, am senzația că cineva care a murit vrea ca tu să știi lucrul acesta. Este prima dată în viața mea când spun lucrul ăsta, dar când mi se întâmplă acest lucru nu vreau să închid nici microfonul, nici camera, pentru că e foarte straniu. Ce trebuie să știi?
Diavolul poate fi ceva legat de medicamente, de droguri. La medicamente se spun droguri, de fapt, dar poate fi și ceva toxic. Și am senzația că aici este vorba despre ceva toxic care vi s-a dat. 2 de cupe. Am cartea lui Saturn, lumea, un nou capitol, și îndrăgostiții, decizia ta de a pleca din ceva toxic. Puțin cam târziu, ai întârziat, dar vei pleca. Ce vrea să-mi spună diavolul? Pajul de cupe. Am senzația că este ceva legat din trecut, ceva care ține tot de apă, ține de ceva care beți, pentru că are o cupă și este ceva care vă mănâncă norocul. Decizia este să plecați, să plecați undeva, dar în momentul în care plecați din acel loc toxic, parcă totul se termină. Sunteți liberi, da? Trebuie să plecați dintr-un loc care, de fapt, sincer, îl văd ca pe o travă. Fie persoana respectivă, nu e persoana, fie spiritul acela vrea ca tu să știi că trebuie să pleci de acolo pentru că nu este bine. Fie acea otravă este lichidă, fie acea otravă este o travă a vieții tale și din acea otravă înseamnă că nu vei mai fi împreună cu cineva. Este ca și cum ai fi menit să nu ai pe nimeni în viața ta, dar aici 2 de cupe există, îndrăgostiții există pentru că spune că trebuie să faci un pas în față pentru tine. Iar justiția ți se face dreptate. Recuperarea aceea este pentru că ai plecat sau trebuie să pleci sau să ți se dea un șut bun să pleci din ceva toxic. Iar pentru unii dintre voi, diavolul acela și aerul poate fi o energie toxică legată de droguri, de băutură, pentru că aveți și pajul de cupe. Trebuie să plecați din ceva. Iar aici este nebunul. Să fii liber. Trebuie să pleci. Cinci de bâte. Aici este o ceartă, este ceva la care parcă nu vrei să lupți pentru tine. Pentru a evita acea ceartă poți pleca. Ești destul de inteligentă să poți să-ți faci un plan și să pleci. 6 de bâte. Și câștigi. Te autoblochezi pentru că spui că nu vrei să pierzi niște bani. Mai bine pierzi bani decât sănătatea. Banii vin și pleacă. Sănătatea nu e. Nici cu toți banii din lume nu poți să ți-o câștigi. Deci, asta este etalarea. Foarte interesantă etalarea voastră. Nu știu pentru cine e, dar să știți că este foarte puternică energia. Ce vrea să-mi spună? Carul. Succesul vine când te dedici și când ai disciplina personală. Cu siguranță vei reuși. Cu siguranță vei reuși. 6 de bâte și carul. Ești exact în lumina reflectoarelor și vei reuși. Să nu-ți fie teamă. Dar mergi înainte.
pentru că vei reuși. Doi de săbii. Doi de săbii este indecizia ta și întâlnită ca un autosabotaj aici. Deci, parcă zici că ești prins undeva și nu poți să pleci emoțional, intelectual. E patrul ăsta de monede care nu vă lasă. Și senzația că, da, poate am sentimente, dar acele sentimente le ai sau nu le ai? Le ai sau nu le ai? Uite așa te joci cu asta. Eight of Cups. Trebuie să pleci. Trebuie să pleci. Dacă vrei într-adevăr să reușești și finanțe să ai, pentru că ai și broasca țestoasă, înseamnă că tu trebuie neapărat să faci o schimbare în viața ta. Nu este nuanța de a pleca, pur și simplu. Trebuie să faci o mare schimbare în viața ta pentru a reveni la viață. Foarte frumoasă etalare astăzi și nu m-am așteptat, e o surpriză și pentru mine. Numai bine, la revedere, zâmbiți mai mult, bucurați-vă de viață și vă aștept cu mare drag la webinarul de pe 24 mai. Numai bine, la revedere!